100 de zile. Este un termen suficient pentru cel puțin a începe, a face ceva, dacă se dorește. Ori guvernarea, care acum a împlinit 100 de zile de așa zisa guvernare, fiindcă nu putem să spunem că țara a fost guvernată, chiar dacă au fost poate unele elemente care sunt benefice pentru cetățeni, dar ele vin cu altele ca o avalanșă, care le fac viața mai grea, așa grea ca cum nu a fost niciodată. Iar domeniul educației nu necesită întârziere, ori anul de învățământ a început la 1 septembrie. Și haideți să luăm cel puțin trei puncte importante sau trei obiective expuse în programul de guvernare al guvernului Gavriliță, care deja urmau să fie aplicate. Primul, citeți, asigurarea instituțiilor de învățământ cu personal suficient și competent, prin majorarea salariilor. Și continuare mai departe. Citat încheiat. Ce avem la acest capitol? Avem salarii neachitate, o datorie care constituia la sfârșitul lunii octombrie peste 69 milioane de lei și doar după ce noi, deputații Partidului Socialiștilor, am făcut presiuni publice, Ministerul Finanțelor a transferat doar o parte din această datorie pentru salarizarea profesorilor. Un alt obiectiv, perfecționarea mecanismului de finanțare a instituțiilor de învățământ general. Deci acest obiectiv citat din programul de guvernare. Și la acest capitol cunoaștem că Ministerul Educației exercită presiuni asupra autorităților locale pentru a închide instituțiile de învățământ prin mecanismul de subfinanțare a școlilor. Aici trebuie să amintim cetățenilor, care la sigur nu au uitat, dar totuși, acest mecanism de finanțare a școlilor se atribuie din anul 2014, când a fost adoptat noul cod al educației și la sigur toți ținem minte că atunci ministrul educației era doamna Maia Sandu. Principiul acestui cod ce ține de finanțare este: dacă există un anumit număr de copii, școala primește finanțare. Dacă nu, nu primește. Guvernarea, pentru a nu fi învinuită că închide școli, face presiune asupra autorităților locale. Mai mult ca atât, încearcă să identifice cine sunt primarii, ce apartenență politică au, cei care nu se supun acestor indicații și totuși reușesc să găsească finanțări pentru școlile mici. Vrem să le amintim guvernanților că fiecare om este important, fiecare copil are dreptul la educație și solicităm insistent să găsească finanțare pentru o școală, chiar dacă acolo sunt doar 10 copii, de exemplu, sau mai puțini. Așa cum de fiecare dată ni se spun diferite exemple că peste hotare sau în alte țările lumii este așa, să știți că văzusem prin presă că în Japonia era o școală în care era un copil și această școală exista. În anul 2020, amintim, când a fost un an foarte dificil, cu secetă, cu pandemie, guvernul susținut de PSRM a găsit finanțări și nu a închis nicio școală. Al treilea obiectiv, care evident nu poate fi omis în condiții de pandemie, care știți că este într-o amploare groaznică, cu cele mai multe decese de la debutul pandemiei de COVID-19. Și aici vedem că guvernul și-a propus îmbunătățirea condițiilor de igienă și sanitară în instituțiile de învățământ general. 0 acțiuni și la acest capitol. De fapt nu, totuși a fost o acțiune. Guvernul a impus profesorii din 2 în 2 săptămâni să se testeze din cont propriu în cazul când nu au vaccină. Și nu contează motivul din care nu au vaccină. Deci profesorii, ca și alți cetățeni ai Republicii Moldova, amintim, vaccinarea nu este obligatorie, nu au fost convinși să se vaccineze, dar pur și simplu au fost impuși. Mai mult ca atât, premierul a anunțat că dacă nu vor să se vaccineze, să-și caute o altă profesie, ceea ce este absolut inadmisibil. Ori sistemul educațional se confruntă cu o lipsă acută de profesori și alte cadre didactice, în special în școli și instituțiile preșcolare. Dar, ca continuare la tot acest dezmăț care se petrece în Republica Moldova, guvernarea
nu se luptă sau nu caută motive pentru a diminua efectele crizei pandemice, dar poate și cele energetice. Dar au continuat vacanța copiilor, încă cu o săptămână. Părinții, fiind foarte nemulțumiți, aceste indignări le-am văzut și noi, și dumneavoastră, stimați cetățeni, și le-ați auzit și la voi acasă. Așa și nu am înțeles de ce a fost prelungită această vacanță. Chiar dacă ni se spune că lanțul acesta de infectări a fost întrerupt. Nu credem. Și eu o să vă expun ulterior de ce nu credem. Acum să ne referim în câteva cuvinte la raportul care deja este publicat a Guvernului pentru 100 de zile. Domeniul educației, care după noi, calitatea educației și accesibilitatea sunt principalele obiective strategice ale unui stat, este expus doar în 7 puncte, din care 4 puncte sunt atragere de credite sau de granturi. Și nu toate sunt meritele guvernului actual, ori sunt credite care au fost atrase de guvernele precedente. Foarte important și curios este obiectivul sau punctul numărul 93. Citez. Am semnat contractul de grant pentru suportul financiar pentru anii, atenție, 2018-2019, în vederea participării Republicii Moldova la programul Uniunii Europene, Orizont 2020. Provoacă foarte multe dubii acest obiectiv atins de către guvernul Gavriliță și denotă calitatea raportului, în special pe domeniul educației. În condiții când acum guvernul a creat un minister de digitalizare, am studiat minuțios site-ul Ministerului Educației și în afară de unele comunicate de presă nu am găsit nimic, chiar dacă anul de învățământ a început încă la 1 septembrie. Și probabil că toți profesorii, părinții, toți cetățenii vor să cunoască ce se petrece în acest domeniu. Ori copiii sunt cel mai important care îl avem, noi toți. În aceste 100 de zile, de asemenea, am văzut ministrul și îl cunosc după familie și după cum arată, doar de pe poză de pe site-ul Ministerului. Nu a avut nicio prestație publică. Mai mult ca atât, și nu doar Ministrul Educației, alte persoane publice care au fost invitate în incinta Parlamentului ca să răspundă la întrebări sau pe platformele comisiilor, au refuzat să vină. Doar ieri a venit Ministrul Educației la Comisia de Profil seara la ora 16, dar nu a răspuns la majoritatea întrebărilor care am rugat colegii noștri să le pună ministrului, care poate nu erau de ajutor astăzi în conferința de azi, fiindcă foarte mult ne-am dorit ca cetățenii, cei care au crezut în această formațiune politică, să-i bucurăm și noi că ceva s-a făcut pentru ei, fiindcă și-au dat masiv votul pentru PAS. Nu a fost să fie. Și atunci ne formulăm o mulțime de întrebări la care nu avem răspuns și care, la sigur că interesează și pe cetățeni, și eu o să formulez câteva din ele. Nu știm câți profesori au fost concediați din motivul că nu s-au vaccinat și nu-și doresc să prezinte teste, în care instituții de învățământ încă nu și-au primit salariile. În proiectul bugetului de stat pentru anul 2022 va fi oare majorată valoarea de referință planificată a salariului cadrelor didactice, așa cum am auzit la televizor că proiectul bugetului pentru anul 2022 deja este gata, noi nu l-am văzut, iar profesorii se întreabă când le vine și lor rândul la majorările masive de prețuri să le fie cel puțin indexat salariul. Cum vor fi achitate aceste ore suplimentare? Ieri domnul ministru a răspuns, care petrecut în rezultatul vacanței prelungite. Ieri domnul ministru a răspuns că au lăsat la latitudinea directorilor de școală, deci fiecare cum își dorește așa o face, dar cum aceste ore o să fie salarizate. Care este numărul de elevi, de fapt, infectați cu COVID? Nu este nicăieri prezentată această informație. Vor fi oare modificate programele examenelor de bacalaureat și examenele de absolvire a gimnaziului în anul 2022? Ori avem specificul organizării procesului educațional în anul de studii 2021-2022. Ce propuneri de ajustare a formulei de finanțare a învățământului general au prezentat experții din proiectul Băncii Mondiale, coordonat cu Ministerul Educației și Cercetării?
Vor fi oare operate modificări în finanțarea instituțiilor de învățământ superior în anul 2022, după pilotarea și evaluarea formulei de finanțare per student în 2021, în urma recomandărilor experților proiectului Băncii Mondiale, coordonat cu Ministerul Educației și Cercetării. Răspunsul la toate aceste întrebări poate crea o foaie de parcurs în activitatea Ministerului, completat și cu alte activități. Apropo, planul de activitate al Ministerului, care conține 71 de file și este de la 1 ianuarie 2021, deci planul de activitate formulat de guvernul precedent, guvernul susținut de Partidul Socialiștilor, în 3 luni de zile nici măcar nu a fost corectat. Acolo avem Ministerul Educației, Culturii și Cercetării. Iar noi toți știm că acest minister a fost divizat în 2 și a rămas doar Ministerul Educației și Cercetării. Guvernarea are restanțe mari la capitolul educație, iar toate încercările noastre de a le ajuta, de a veni cu ceva propuneri, au fost respinse sau prin tăcere neacceptate, fiindcă nu avem avizele guvernului. Aici, încă o dată, am să trec în revistă acele 3 proiecte de acte normative de modificări de lege, care considerăm că sunt și mai actuale în condițiile zilei de astăzi, în condițiile de majorări masive ale prețurilor. Și anume, proiectul de lege privind acordarea suportului financiar unic de 1000 de lei familiilor cu elevi pentru pregătirea începutului unui an școlar. Vrem să amintim că achitarea acestor bani propunem să fie până la 1 ianuarie, deci încă se mai reușește dacă se dorește. Proiectul de lege privind asigurarea alimentației gratuite a elevilor din ciclu de învățământ obligatoriu și bursele studenților, care propunem să fie majorate până la nivelul minim al bursei studențești să depășească valoarea minimului de existență pentru anul precedent. Acțiunile actualei guvernări ne duc la ideea că noua putere din Republica Moldova are misiunea de a struge educația, paralel cu alte domenii, școlile, liceele din țară. De acest fapt se conving tot mai mulți cetățeni, inclusiv cei care au dat votul pentru o schimbare. Doar că schimbarea aduce doar vremuri proaste pentru popor și vremuri bune doar pentru cei de la conducere. Această viziune tristă am regăsit-o vis-a-vis de ceea ce se întâmplă în domeniul educației, și asta doar în 100 de zile.